În timp ce multe femei își doresc să-și mărească sânii, sunt și persoane care doresc să-i reducă. Ce implică o operație de micșorare a sânilor? Operația de micșorare a sânilor implică îndepărtare a surplusului de tegumen și a surplusului de glandă mamară. Aceasta trebuie foarte bine înțeleasă de pacienți, această intervenție chirurgicală, pentru că se soldează cu niște cicatrici, care nu întotdeauna sunt cele mai plăcute, dar rezultatul în timp, mă refer la formă și la poziționarea sânului pe torace, sunt bune. Deci, totdeauna trebuie să informăm pacienta foarte bine despre fazele postoperatorii, despre evoluția normală a formei sânului în următoarele 3-6 luni după intervenția chirurgicală. În momentul în care pacienta este bine informată, în momentul în care vede niște poze, acceptă aceste rezultate pentru că în final forma sânului va fi oricum foarte mult îmbunătățită, iar problemele care se ridică în cazul unor sân mari, în cazul unor sân foarte grei, care duc la deformări ale coloanei vertebrale, la o incomoditate de a purta un sutien pentru că rămân niște urme la nivelul umerilor, vor fi îndepărtate.